Pe de altă parte, mai multe porți ale zidului de la granița dintre Statele Unite și Mexic au fost avariate de inundațiile musonice din ultimele zile. Agenți vamali și de pază a frontierelor SUA au confirmat că inundațiile istorice la frontiera Statelor Unite cu Mexicul sunt la originea acestor distrugeri. We will build a great wall along the southern border. Și așa a fost făcut. Însă mărețul zid construit de Donald Trump împotriva migrației mexicanilor în Statele Unite ale Americii s-a cam dărâmat. Un purtător de cuvânt al Serviciului Vamal și de Protecție a Frontierelor din SUA a confirmat pagubele, provocate atunci când inundațiile au distrus porțile metalice și au deteriorat balamalele. Patrula de frontieră lucrează pentru a evalua pagubele, a spus el, care au fost cauzate de inundațiile istorice din zonă în urma secetei prelungite. Imaginile publicate pe rețelele de socializare arată alte porți din aceeași zonă blocate cu nisip, vegetație și moloz. Ploile musonice au provocat inundații severe în regiune în ultimele zile, amenințând să depășească recordul precipitațiilor din 1964. Conform site-ului Gizmodo, prejudicii importante au fost cauzate zidului de frontieră, ale cărui costuri se ridică la mai multe miliarde de dolari în zona San Bernardino Ranch, situată între Douglas, Arizona și San Bernardino Wildlife Refuge. În timpul campaniei sale electorale pentru alegerile prezidențiale, în 2015, când a candidat pentru primul său mandat la Casa Albă, fostul președinte american Donald Trump promisese ridicarea unui zid puternic, stabilă în calea migrației ilegale pentru care va plăti Mexicul. În realitate, finanțarea a provenit din fonduri federale, dintre care miliarde de dolari de la Departamentul de Stat al Apărării din SUA.